Dacă nu-ți place matematica, dar totuși iubești misterele, atunci piramidele sunt pe cale să-ți schimbe părerea. Geometria nu înseamnă doar numere, înseamnă să descifrezi secrete din trecut. Haideți să explorăm cum formele construite de mult se conectează cu matematica pe care o înveți astăzi. Când te gândești la piramide, s-ar putea să-ți imaginezi pe cele gigantice din Egipt. Dar știai că piramide au apărut peste tot în lume? Din Mexic până în China, oamenii au construit aceste structuri uimitoare și toate au un lucru în comun: geometria. În esență, o piramidă este doar o formă obișnuită, cu o particularitate specială. Imaginează-ți că iei o formă plată, cum ar fi un pătrat, un triunghi sau un hexagon, și conectezi toate colțurile ei la un singur punct deasupra. Așa obții o piramidă. Să descompunem: dacă baza este un pătrat, obții o piramidă pătrată, cum sunt cele faimoase de la Giza. Dacă baza este un triunghi, este o piramidă triunghiulară, numită și tetraedru. Și dacă baza este un hexagon, aceea este o piramidă hexagonală, mai puțin faimoasă, dar la fel de grozavă. De ce au folosit constructorii antici aceste forme? Pentru că formele regulate sunt puternice, stabile și ușor de lucrat cu ele. Și iată partea uimitoare: aceeași geometrie pe care o folosești la școală i-a ajutat pe oameni acum mii de ani să construiască minuni care încă mai stau în picioare astăzi. Așa că data viitoare când rezolvi o problemă de geometrie, amintește-ți, folosește aceleași secrete care au construit piramidele. Matematica nu înseamnă doar numere, înseamnă să faci istorie.